Bună ziua! Am zis să fac un nou clip video, să mai vedeți iepurașii. Și haideți să începem clipul. Avem aici iepuraica cabeleu cu puii ei. Ia uitați, au mai crescut și ei. Ia uitați. Au aici, am pus o nouă de asta de apă pentru că o vărsau și am pus aici cu cârlig. Așa. Aici avem iepuraica aceasta. Așa. Care nu știu dacă mai dacă e gestantul, pentru că nu se ne face. Cred că să-i fac eu testul acela pentru că îți văd dacă mai e gestantă. Așa. Stați puțin ca puțin. Așa. Da, am să-i fac eu testul, o dau la epură, văd dacă e gestantă, dacă... Așa, da. Așa, haideți să... Aici avem pe epuraicele astea două mai mici. Hai că să... Uitați aici. Epurița. Uite-le și pe vagabantele astea două. Așa. Aici nu mai are niciun nou, din păcate, că nu erau bune. Așa. Aici avem iepuraica aceasta. Aici, acolo, stai, acolo are pui. Așa. Ia uitați, pe zi mai cam pe tot, pentru că uitați, au venit aici la apă, la mâncare. Ia uitați cum beau apă. Așa. Ce să vă mai arăt eu? Hai să vă plec puțin iepurașii. Să vi mai arăt. Așa. Aici avem porumbei. Aia, pregătirii de asta, dar nu știu dacă s-au luat. Așa. Și cam atât a fost cu acest video. Nu uitați să dați like și subscribe. Pa, pa!